Bună tuturor! Micuța mea astăzi a fost pictoriță. În loc să coloreze pe hârtie, a colorat pe covor. Așa. Azi vreau să vă arăt cât de ușor curăț eu aceste pete cu eluție universală. Am aici soluția, iar aici am soluția diluată într-un flacon gradat. O să pulverizez pe suprafețe. Iar acum, cu o lavetă voi șterge. După cum se vede, petele s-au curățat foarte bine, fără urme de pete. Ce pot eu să vi zic, vi recomand cu mare, mare drag.